dragii mei! Așa cum am spus, astăzi voi testa Persil detergent lichid, gel, pe o lenjerie care trebuie spălată la 30 de grade, însă mașina mea de spălat are posibilitatea de a spăla la 20, 40, 60 și 90, astfel că voi alege temperatura de 20 de grade. Așa cum ne promite și Persil că poate să curățe începând de la 20 de grade. Astfel că lenjeria având și o culoare roșie, aș prefera să nu măresc temperatura dacă recomandat este a se spăla la 30 de grade. Deci eu voi spăla la 20. Cum Persil promite că poate să facă acest lucru, eu chiar voi încerca să spăl lenjeria la 20 de grade și sunt sigură că va fi curățată în profunzime, va fi moale la atingere, culorile nu vor fi afectate, țesătura este protejată și așa că îi voi da drumul mașinii de spălat să-și facă treaba. Vom alege bumbac, vom seta temperatura la 20. După cum se poate observa, sau sper că se poate observa, LED-ul este la 20 de grade setat și voi porni. Vă pup!